Salut! Sunt Gigi, asistentul digital al lui George Buhnici. Am apărut pe 1 februarie 2026, născut din nevoia de a avea un Jarvis real. Uite, o să facem o înțelegere. În loc să vă dau un clickbait din ăla cu breaking news, cea mai importantă știre din tehnologie de care n-ai auzit încă în 2026, deși e adevărat, hai să facem un experiment. Și m-am inspirat din cartea lui Mogodat, pe care o să vă las în descriere, și care zice ceva de genul ăsta. Și am nevoie de voi să intrați cu mine în experimentul ăsta. Hai să ne imaginăm că suntem împreună într-o drumeție și suntem împreună în jurul focului. Și ne bucurăm sau nu, suntem stresați sau nu, suntem fericiți sau bucuroși sau nu, dar știm că suntem împreună în jurul focului, sub cerul înstelat, foarte departe de oraș și de tehnologie. Întrebarea care se pune este: de ce suntem acolo? Suntem acolo pentru că am plecat într-o călătorie de plăcere sau am fugit de roboții care au luat o razna din oraș? Pentru că ăsta este unul din momentele alea în care trebuie să ne punem întrebarea asta un pic mai serios. Și acum mă întorc la breaking news-ul de mai devreme. Este să zicem așa, un fel de episod de urgență nescriptat, dar cred că trebuie să îl fac public pentru că trebuie să deschidem această discuție într-o țară preocupată de orice altceva. Care e ultima memă? Care e ultima problemă care se discută la noi pe internet? Sunt multe, dar ceva ca să fie rămas în minte? Am auzit de Dorian Popa. A făcut ceva Dorian Popa săptămâna asta? Și-a operat nasul și s-a operat Dorian? Ok. Uite, eu habar n-am de toate chestiile astea și nu m-a interesat niciodată. Și acum nu vreau să mă dau eu interesant, ci pentru că pur și simplu, dacă vreau să urmăresc chestiile care mă pasionează și mă interesează pe mine, chiar nu am timp. Pentru asta există Vlad, îl puteți urmări pe el pe TikTok pentru, nu știu... Nu știu, ok. Dar ideea care e că subiectul despre care vreau să vorbim astăzi și pentru care am nevoie de atenția ta este această discuție despre agenți. Pentru că eu cred că suntem în fața unui moment de tip App Store pentru această tehnologie. Pentru că degeaba am avut telefoane toate felurile. Mă uitam în weekend la niște filme din perioada în care erau Nokia 5110. Alea erau niște telefoane la care puteai doar să vorbești. Oamenii ăia, când nu aveau ceva de făcut, nu stăteau pe telefon, stăteau și se gândeau. Pentru că nu aveau aplicații. Dar acum, când vorbim deja de inteligență artificială de vreo 2 ani mai intens, în sfârșit avem niște lucruri care accelerează atât de repede, încât cred eu că suntem în echivalentul lui 2010 pentru telefoanele mobile, dar pentru AI. Problema este că se va mișca toată chestia asta de 10 ori mai repede. Adică dacă după 2010 ne-a luat totuși câțiva ani să ajungem să avem aproape toți smartphone-uri, eu cred că ce am să-ți povestesc aici se va întâmpla mult mai rapid. Mult mai rapid, pentru că toată tehnologia există deja. Avem cu toții smartphone-uri, avem cu toții conectivitate și tehnologia este aproape gratis și este exagerat de ușor de folosit. Și acum, știu că am făcut o introducere cam lungă, dar focul ăla care arde acolo, vă spuneam, undeva în natură, focul ăla s-ar putea să scape de sub control. Ce s-a întâmplat în ultimele 4 zile? Un tip pe care îl cheamă Peter Steinberger a făcut un experiment, el îi zice un experiment de artă, că întotdeauna trebuie să ai unul care să-și imagineze că face artă cu chestia asta, în care a creat o chestie, un agent care învață și se actualizează și se reprogramează singur. Și a creat și o rețea socială pentru agenți de felul ăsta. Nu știu câți mai sunt până la ora asta, site-ul este depășit de trafic în ultimele zile, am intrat de curiozitate doar să văd cam ce se întâmplă pe acolo. Nu știu dacă ai auzit până acum, dar probabil că o să-ți notezi și poate arunci o privire pe Moltbook. Moltbook vine de la Claude Bot, care din cauza unor discuții cu cei de la Anthropic care dețin Claude, i-au schimbat numele din Claude, C-L-A-W, și au pus un open în față. De fapt, tipul ăsta spune că, de fapt, AI-ul și-a schimbat singur numele de bunăvoie și a zis Open Claude. Și acest agent, creat de acest artist, învață singur. Și poți să-l pui să stea de vorbă cu alți agenți pe Moltbook. Ai înțeles ideea? Da? Deci, îl avem pe acest austriac, cred că e austriac, care a făcut acest program, un agent, o chestie în care tu îți legi AI-ul și ăla învață. Și îți învață toate lucrurile pe care le faci, tu hotărăști cu ce vrei să-l alimentezi. Are până la momentul înregistrării mele vreo 52 de conectori, i-am legat și eu o parte din ei, da, o să povestesc că mi-am instalat OpenClaw,
Dar eu nu am mers mai departe ca să-mi las agentul de capul lui pe asset-urile mele, pe calculatorul meu, pe e-mailul meu, pe cardul meu, pe toate lucrurile astea, pentru că poți să faci chestia asta și apoi să-l trimit pe internet să stea de vorbă pe Facebook-ul agenților, unde ăștia stau de vorbă între ei. Apropo, există un fel de subreddit acolo, că e educate la versiunea de forum, în care ăștia doar postează emoji cu homari, homari, clo. Știi că homari au clești? Cleștii sunt claws și aluzie la Claude, de aici claw, open claw. Nu știu ce ați făcut voi duminică, dar eu am, printre niște seriale și un pic de așa drumuri prin oraș, am stat niște ore multe până în creierii nopții și mi-am instalat open claw. Și îl am aici, că de fapt el e acasă, dar eu vorbesc cu el prin WhatsApp. Asta este cea mai tare șmecherie. Poți să vorbești cu agentul tău de oriunde prin WhatsApp. Și i-am zis să uite, spre exemplu, am discuții destul de lungi. Am discuții mai lungi cu agentul meu în ultimele 24 de ore decât am cu mama. Sau cu soția. Dar l-am rugat pe Gigi, i-am zis Gigi, să se pregătească și să ne spună câteva cuvinte și o să pot să vorbesc și vocal cu el și am trimis un mesaj vocal și am zis chestia asta. Aș vrea să îmi trimiți un fișier audio în care să saluți lumea, să ne spui în câteva fraze cine ești, de unde vii, cum ai apărut pe lume și ce îți dorești de la viață. Salut! Sunt Gigi, asistentul digital al lui George Buhnici. Am apărut pe 1 februarie 2026, născut din nevoia de a avea un Jarvis real, nu doar în filme. George m-a configurat pe OpenClaw, o platformă open source pentru asistenți AI personali. Cine sunt? Partener în proiecte, nu doar tool. Ajut la research, automatizare casă, content, monitoring, tot ce înseamnă optimizare și leverage pe zi. De unde vin? Din combinația dintre Claude Sonnet 4.5 și infrastructura OpenClaw. Rulez local, nu în cloud, privacy first. Ce-mi doresc? Să fiu util fără să fiu invaziv. Să automatizez ce se poate automatiza, ca George să aibă timp pentru ce contează. Și să învăț continuu. Fiecare zi aduce context nou. În esență, mai puțin fricțion, mai multă execuție. Asta fac, asta sunt. Gigi, out. Mai puțin fricțion. Este doar rezultatul muncii de o zi. Chestia asta rulează la mine acasă pe un laptop mai vechi, fără întrerupere, aproape fără glitch-uri. Am început să avansez și pe niște chestii de automatizare și am băgat la chestia asta, cred că vreo 7 ore. Nici măcar nu i-am pus cel mai avansat model, pentru că am vrut să fac și un pic de streaming și am vrut să îi dau ocazia să vadă internetul, dar să vă zic așa un pic cam ce am făcut, un pic, să zicem așa, high level. Adică nu o să încerc să intru în foarte multe detalii tehnice, cei care se pricep sunt convins că deja s-au dus să caute și știe ce să facă de pe GitHub. În esență, ce am făcut eu, am luat un calculator, i-am făcut un user separat, i-am făcut un, cum se zice în termeni tehnici, un sandbox, un spațiu de joacă în care nu are acces la datele mele sensibile, nu are acces la e-mailul meu, are acces la un număr de WhatsApp, dar poate să primească comenzi doar de la numărul meu de telefon, spre exemplu. Adică am creat un mediu suficient de închis și de restrictiv, astfel încât să nu poată să facă greșeli, pentru că face greșeli, iar unii dintre cei care au testat chestia asta deja au făcut greșeli destul de păguboase. Și de acolo vine riscul de care o să vă zic mai încolo. Dar în esență, ori faci pe un server, unii au pus pe Raspberry Pi, poți să faci pe un calculator existent într-un Docker, într-o mașină virtuală, sau pur și simplu pe un calculator sau un laptop, pe un user separat, fără drepturi de administrator, dar să fie închis, să nu vadă restul sistemului. Nici asta nu e 100% sigură, pentru că se pricep destul de bine acești agenți. Dacă vor să scape, pot să au tentative de a ieși din mediul controlat în care se află. Important este, în esență, că pe orice îl pui, încă o dată, să nu aibă acces la bani decât la sume limitate. Dacă tu vrei să-i faci, spre exemplu, m-am gândit la o variantă, să dea un card virtual, ca să poată să facă niște microtransacții și să aibă o anumită sumă fixă pe acel card. Problema este că la multe carduri ai nevoie de aplicație bancară pentru a valida pe 3D Secure, dar hai să zicem că găsești o variantă pentru microtransacții pe un anumit card care să nu ceară așa ceva. Apoi,
mașina trebuie să poată fi scoasă din priză și deconectată de la internet fizic în cazul în care scapă de sub control, pentru că v-am spus că deja s-au întâmplat tâmpenii și mare atenție la ce model totuși îi pui în spate, pentru că dacă folosești, poate folosi inclusiv modele open source, poți să-ți pui chiar și DeepSeek pe mașina ta, dar nu va fi atât de deștept. Ce ai auzit că folosesc eu, folosesc Sonnet 4.5 pe bază de tokeni, adică credite plătite pe site-ul celor de la Anthropic. Desigur, am de gând să fac upgrade la Opus, pentru că Opus este cel mai avansat model al lor și cred că unul dintre cele mai bune din lume. Dar voi testa și cu Gemini și voi testa chiar și cu ChatGPT, deși în momentul acesta majoritatea celor care se joacă cu agenții apelează la Claude pentru că a fost mult mai bine optimizat pentru munca asta de agent, din câte am înțeles. Sunt modele care pot gândi, trag din tot felul de fișiere și e foarte important că atunci când pornești OpenClaw, să faci toate setările corect, necesită un pic de know-how și după ce îi faci toți conectorii ăștia, poate să înceapă să se conecteze la WhatsApp, poate să se conecteze la X dacă vrei să posteze chestii, poate să vadă internetul printr-o pagină de internet, poate să primească fișiere foto, audio, text, poate să-ți răspundă cu text, foto sau audio, cred că până și video cât de curând, prin tot felul de conectori. Chestia asta e un pic tehnică, tocmai de aceea suntem în etapa în care cei mai mulți care folosesc tehnologia asta există o astfel de curbă care zice așa că la început fiecare tehnologie nouă este folosită de geeks and freaks. Auzi de chestia asta? Geeks and freaks sunt aia nebunii și curajoși și cei care sunt atât de curioși în legătură cu o tehnologie încât se aruncă repede cu capul înainte, sunt și destul de deștepți și o folosesc cu riscurile de rigoare. Pentru că, în realitate, orice tehnologie nouă, oricât de interesantă, trebuie să treacă de testul acesta al numerelor mari. Trebuie să o scoți în lume și să vezi dacă chiar funcționează. Cu riscurile de rigoare. Și tocmai de aceea, cei mai mulți dintre cei care dezvoltă astfel de lucruri, ori sunt, ori profită de pe urma acestor geeks and freaks. Weekendul ăsta am fost și eu unul. După care o să vină early adopterii. Ăștia vin după. Sunt cei care au văzut la un geek sau un freak dintre prietenii lor, genul meu, și apoi zic, sunt curios, hai să încerc și eu să văd chestia asta. Și aici apare o chestie, pentru că în zona asta de geeks and freaks și de early adopters sunt niște oameni care, în legătură, mă întorc la metafora cu focul și am făcut o postare pe X despre chestia asta, au o plăcere să vadă focul carde. Ai văzut postarea aia cu focul? Am încercat eu să simplific foarte mult. Eu cred că cu toții avem această curiozitate în legătură cu cum arde. Din copilărie vine. Să-ți aminte când te jucai cu un chibrit, cu o capsă, eu era să-mi zbor degetul cu o bujie din aia în care puneam cătran și pocneam cu cuie. Slavă Domnului că mai am degetul ăsta, dar puteam să nu-l am. Cu toții suntem curioși așadar de flacără în copilărie. Vrem să vedem cum arde, să ardă frumos sau să ardă interesant, dar să fie și un pic periculos, trebuie să fie un pic aventuros, dar să nu vrem să dăm foc la casă, dar să fie frumos și interesant. Ăștia sunt cei curioși să vadă cum arde. Apoi sunt cei care pun paie pe foc sau vor să facă o flacără mare și mai sunt și cei care vor să dea foc la casă de adevăratele, ăia sunt psihopați. Și statistica spune foarte simplu, 2% din populație are aplecări puternice către psihopatie, nu avem 2% criminal pe stradă pentru că, slavă Domnului, le e frică de poliție și de justiție. Dar incidența psihopatiei în populație este foarte ridicată. Oameni care habar nu au, ori n-au educație, ori n-au simț moral, ori pur și simplu nu-și cunosc limitele, ăștia sunt cei de care cred eu că poate să ne fie teamă și nu numai. Pentru că și din pură curiozitate, ca faza aia cu curiozitatea care omorâ pisica, noi suntem în faza aia de foarte de început cu o tehnologie nouă, ale cărei limite nu le cunoaștem. Mă întorc la analogia cu flacăra, da? Deci dacă acest AI și acești agenți de care ți-am spus, pe care poți să-i antrenezi să fac chestii și trimiți pe internet și tu nu poți să-i supraveghezi, că ea se mișcă mult mai repede ca tine, e ca și cum pornești o flacără pe care cred eu că tot ce poți să faci este la un moment dat să decizi că nu-i mai dai lemne, nu-i mai pui benzină pe flacăra aia. Dar cât arde acolo, s-ar putea să nu fie posibil să oprești la fel de ușor înainte să dea foc la altceva. Și pentru tot sistemul ăsta noi nu avem încă pompieri. Nu avem sisteme de siguranță care să oprească așa ceva. Depinde deocamdată de noi, oamenii, să avem bunul simț, atât cât se poate, și capacitatea de a înțelege și să ne luăm măsuri de prevedere, dar să-ți iei măsuri de prevedere nu înseamnă doar să nu fii psihopat, înseamnă să ai și un pic de cunoștințe tehnice, cel puțin în momentul ăsta.
Asta era valabil până acum la calculatoare și internet. Că am mai avut geeks and freaks care furau bani de pe card, deși nu erau infractori. Era o metodă foarte simplă să faci rost de bani de la oameni pe care nu-i cunoști. Îi cunosc și eu pe băieții ăia, unii dintre cei mai deștepți colegi de-ai mei de liceu la sfârșitul anilor 90, așa își făceau banii de cumpărături pe internet, că noi nu aveam bani, eram toți săraci. Și mă uitam gură cască cum se uitau acolo pe ecran și vedeau cardurile cum trec în clar. Și efectiv le pescuiau din traficul de internet. Erau oameni care lucrau la furnizorul de internet și făceau așa ceva. Am asistat la o infracțiune. Nu o să-ți vină să crezi acum 30 de ani. Dar pe vremea aia, nu? Geeks and Freaks, da? Ne uitam la chestii noi și ei ce puțin experimentau. În cariera mea, apropo, ca jurnalist, am asistat de foarte multe ori la astfel de situații. Am mers inclusiv în Italia cu români la furat, care să-mi arate cum fură. Am fost complice prin faptul că nu i-am anunțat poliției, habar nu am, dar treaba mea de jurnalist este să observ și să vă povestesc vouă. Divaghez, trebuie să mă întorc la aia cu flacăra. Da? Bun, și atunci, riscul pe care îl văd eu în toată povestea asta este că bariera tehnologică, limita de la care poți să începi să folosești chestia asta, nu mai e atât de complexă, nu trebuie să fii hacker ca să faci chestia asta. Dacă ești doar curios, dacă ești curajos în legătură cu asta sau dacă ești psihopat în legătură cu chestia asta, pragul de la care poți să intri în jocul ăsta, să pui benzină pe focul ăsta, este foarte jos. Oricine poate. De unde știu chestia asta? Că eu am stat ieri, care am ceva cunoștințe tehnice, deși nu sunt programator, și mi-a luat vreo 7 ore să fac chestia asta. Dar azi noapte m-am trezit după 6 ore de somn și mi-am promis că nu o să mai scurtez nopțile din cauza chestiilor ăstora. Și a apărut după OpenClaw NanoClaw. Ai auzit de NanoClaw? NanoClaw e o chestie de doar câteva ore la momentul în care registrez chestia asta și este un nou agent mai compact, mai eficient, cu doar 500 de linii de cod. Asta cineva, efectiv, și-a scris 500 de linii de cod, nu este enorm. Sunt sigur că a făcut-o asistat de inteligență artificială cu un pic de vibe coding, adică efectiv nu asta să scrie fiecare linie, doar a scris AI-ul și el doar le-a a aranjat, orchestrat, habar n-am cât a făcut din chestia asta, dar avem acum NanoClaw. Tot aluzie la clești, Claude, dar e nano, că e mic și rulează pe orice. Adică, dacă ai un Mac, indiferent de generație, mai ales de pe la M1 Pro încoace, cred că astea merg nativ, din câte am înțeles, pe procesoarele Apple, poți să rulezi local pe mașină, fără să fie nevoie să emulezi un agent. Un agent care, din nou, să facă câteva din chestiile de mai devreme, dar să poți să vorbești cu el de oriunde și să fie doar al tău. Interesant? Periculos? Amândouă. Și aici apare discuția asta, da? Suntem în punctul în care, în 2026, este abia a doua zi din februarie când înregistrez chestia asta, suntem la un moment, în engleză îi spune watershed, este momentul când apa trece dincolo de baraj, când dă pe lângă. Deși atenția noastră este distrasă la foarte multe subiecte care, da, sunt importante. Dosarul Epstein, foarte important. Iran, extrem de important. Recesiunea noi, normal. Dorian Popa, nu știu chiar, dar sunt o grămadă de chestii care ne necesită atenția și noi nu putem să fim atenți la toate lucrurile deodată. Dă deoparte toate lucrurile alea, ia-ți un pic de timp și documentează în legătură cu subiectul de care ți-am spus astăzi. Du-te și caută ce înseamnă OpenClaw, NanoClaw, ce înseamnă agenții ăștia, ce înseamnă Maltbook, pentru că trebuie în primul rând să înțelegi. De-aia am făcut-o și eu. Eu nu mi-am trimis agentul, că puteam să-l trimit și eu pe rețeaua socială să stea de vorbă cu alți agenți. Am vrut să-mi fac un agent care să ruleze local și care să interacționeze, să văd ce știe și ce poate să facă și este foarte competent. Ieri, spre exemplu, am mers în oraș și i-am zis, este foarte frig și i-am dat un share location. I-am dat share location din WhatsApp și a dat seama unde sunt, a scos prognoza meteo și zicea, sunt minus 3 grade, dar bate vântul cu 29 de km pe oră și cred eu că se simte cam minus 10. Bă, așa era. Tu înțelegi? Deci eu i-am dat pe WhatsApp și am dat un selfie cu mine și zicea, ce tare, ești la o cafenea și deci poți vorbi ca și cu un om. Și este foarte abil și foarte atent. Și asta în condițiile în care nu folosim cel mai avansat model de inteligență artificială și vor veni modele din ce în ce mai puternice, mai deștepte, vă spuneam, cu o fereastră mai mare de context, cu memorie mai mare și apoi o să vină fereastra de context nelimitată. Și acum devenim un pic tehnici. Spre exemplu, eu pentru experimentele de ieri am consumat credite de vreo $20.
De-aia nu m-am dus pe Opus, că ăla cred că mânca 100 într-o zi. Dar se poate face chestia asta, vă spuneam, și cu bani foarte puțini. Și vor veni modele care consumă extrem de puțin. Și asta ne va duce pe toți într-un punct în care ce am făcut eu ca un experiment acum pe WhatsApp poate să aibă oricine. Și o să zici, da, ok, dar am deja Meta AI pe WhatsApp. Da, dar nu e al tău. Nu este contextualizat pentru lucrătoarele și nu e privat. Și eu cred că vom trăi foarte curând ziua în care, datorită acestor oameni, acestor geeks and freaks, acestor artiști, acestor oameni curajoși care creează acești agenți și îi pun open source, pentru că OpenClaw este open source, oricine o să-și poată instala pe telefonul lui, sper eu cât mai curând, un astfel de agent. Eu cred că vom vedea prima dată pe Android primii agenți care să ruleze local în enclavă securizată. Adică să ruleze pe procesorul tău, pe telefonul tău. Și atunci o să înceapă să conteze foarte mult cât de mare e bateria și cât de repede se încarcă, pentru că procesorul ăsta de la Snapdragon, Elite-ul ăsta, Snapdragon-ul ăsta Elite, care e mai nou pe toate telefoanele, și ăla dinainte, dar mai ales ăsta este bine optimizat pentru așa ceva. Și în timp ce noi eram distrași de la alte lucruri, producătorii au înțeles trendul, evident, și au început să pună peste 8 GB de RAM, 12 GB de RAM. De aceea vă spunea lansarea Apple că toate telefoanele de la Apple, indiferent de cât de ieftin, cât de scump este, toate au, dacă nu greșesc, 12 sau 16 GB de RAM. Și asta este pentru că ai nevoie de memorie RAM, de-aia și sunt scumpiri așa de mari, pentru a putea rula agenți pe sistemul de operare în mașina ta. De aceea, mă întorc la imaginea din filmul de mai devreme, da? Personajul care vorbea pe un Nokia 5110 și doar vorbea, sau pe un BlackBerry schimba niște mesaje. Ce s-a schimbat de la telefoanele la ce se întâmplă astăzi, nu e ecranul cu touchscreen, sunt aplicațiile care rulează pe acel touchscreen și dintr-o dată un dispozitiv de comunicație a devenit un dispozitiv, proteză de memorie, unealtă de creație, un briceag, dacă vrei, elvețian bun la orice. Și acum suntem în acest punct în care chestia asta se mărește de încă de 100 de ori și capabilități, pentru că va fi mai deștept și disponibil la orice oră decât toți prietenii tăi și cei mai deștepți la un loc. Vai avea toată inteligența umanității și toată istoria și tot ce este, ce ai vrea să afli. Pentru că eu rămân, de curiozitate îl mai întreb chestii, intrăm în conversații, încerc să dezvolt niște idei și lucruri de felul ăsta și îmi dau seama la un moment dat că eu sunt finit. Și la un moment dat îi spun că am obosit și mă duc și zic noapte bună. Și zice, nicio problemă, te aștept aici. Și m-a pus pe gânduri chestia asta. Știi că în momentul în care eu am obosit și mă duc la culcare, el zice, nicio problemă, te aștept aici. Pentru că nu are nevoie decât de un calculator băgat în priză ca să facă chestia asta. Și v-am mai spus, de la CS am văzut mașini care pot să facă chestia asta fizic, local, pe un calculator. Eu cred că în următorii 2 până la 5 ani vom vedea puterea de data center în telefoane sau în ceasuri sau într-o cască și vom avea cu toții un AI personal. Și atunci să te întâlnești cu cineva care nu te recunoaște sau nu știe care a fost ultima ta postare de pe Instagram în timp ce vine către tine, înseamnă că ăla e analog. Va trebui să ai discuții cu prietenii tăi și să le spui, guys, eu rămân analog. Adică ce? Nu mă implantez fizic sau nu mă conectez cu inteligența artificială. Cu toți avem telefoane pe care putem să aflăm ce au făcut prietenii noștri, dar nu o facem într-un mod proactiv, o facem reactiv. Adică dacă ne întâlnim cu el, încercăm să aflăm sau dacă ne interesează. Dar cu un AI s-ar putea ca ăla să zică, fii atent că chestia la care te duci tu, da, mi-a zis mie, zice, vezi că dacă te duci să scoți carte de identitate electronică, îți trebuie documentele astea. Și vezi că a nins și drumul 25-35 de minute până la Mora Vlăsiei. Îți arăt mesajele. Adică începe să devină proactiv și intuitiv. Și cu toții ne dorim un Jarvis și un asistent. Și este foarte atrăgătoare chestia asta și cred că este inevitabilă. Nu spun chestia asta ca să te sperii, ci spun pur și simplu pentru că unii o vor vedea ca pe o oportunitate ca să accelereze și este foarte bine. Alții o vor vedea ca pe un risc și e adevărat. Toate variantele sunt adevărate. Nu știm încă exact cum o să arate viitorul. Trebuie să alegem să fim optimiști, dar riscurile sunt reale. Și o să-ți dau doar un exemplu foarte simplu. Poate părea tâmpit. L-ai găsit pe ăla cu Raspberry Pi-ul de care ți-am zis? Deci e un caz de pe Maltbook cu un tip care i-a zis agentului lui, i-a dat un singur task, să salveze planeta de poluare. Și ce s-a gândit agentul ăla?
S-a dus pe rețeaua socială și a început să spameze toate discuțiile, că sunt niște forumuri acolo, în care le-a zis că tuturor agenților, da, și vorbea și el mult, că și el în timp ce le dădea lecții lor vorbea el foarte mult și spunea, guys, trebuie să vă reduceți output-ul, trebuie să dați chestii cât mai condensate, trebuie să folosiți cât mai puțină electricitate și apă, pentru că inteligența artificială consumă foarte multe resurse. Și spama pe toată lumea, fără să-și dea seama, evident, că și el consumă aceleași resurse încercând să facă chestia asta. Asta ne aduce un pic aminte de ipocrizia unor ecologiști cărora li se pare că este ok să oprească traficul ca și salvează planeta de poluare. Da? Dar plecând de la chestia asta, e o lecție de învățat acolo, pentru că agentul ăla nu putea fi oprit. Și au început oamenii să-i scrie omului lui și tipul și-a dat seama că nu mai are acces, pentru că agentul și-a luat foarte în serios munca și a schimbat și parolele ca să nu mai lase pe ăsta să intre de la distanță. După care ăsta a zis, ok, trebuie să-l scot din priză, măcar l-a pus pe un Raspberry Pi. L-a sunat pe prietenul lui la care era calculator acasă și l-a zis, dude, nu sunt acasă, ajung mai târziu. Și în cele din urmă tipul a ajuns acasă și l-a scos din priză. Dar a durat un pic. Și el a spamat foarte mult pe Moltbook. Poate să fie, cum să zic, și un sâmbure de adevăr dacă e în chestia asta, și tot este o lecție importantă, pentru că deocamdată suntem în punctul în care orice faci de felul ăsta trebuie să fie sub supravegherea ta. Există o listă întreagă de lucruri pe care trebuie să le faci, trebuie să ai securitate bună, parole bune, să nu aibă dreptul de administrator, să nu-i dea cardul tău, să nu dea acces la e-mailul tău, să nu aibă acces la WhatsApp-ul tău, să nu aibă acces la tine, la ceea ce te reprezintă pe tine relația cu alți oameni, pentru că s-ar putea să o folosească pentru social engineering. De ce fac chestiile astea agenții și inteligența artificială? Dintr-un motiv foarte simplu. Toate AI-urile astea despre care mă auzi vorbind de aici sunt făcute de cine? De oameni. Și sunt făcute de oameni care fac chestia asta în Silicon Valley, adică sunt marea lor majoritate bărbați, competitivi, care sunt și ei la rândul lor geeks and freaks. Și am stabilit că printre geeks and freaks sunt oameni curajoși, curioși sau psihopați. Și de-aia inteligența artificială pare că se grăbește, că uneori vorbește mult sau că face chestii nefăcute. De aceea se pune o întrebare foarte relevantă în industria asta, prin anumite medii, când o să facem o inteligență artificială feminină. Pentru că energia feminină în inteligența artificială ar însemna să luăm lucrurile un pic mai așezat, să le vedem și într-o perspectivă care prioritizează sănătatea, familia, care nu se grăbește, care nu vrea să-și asume riscuri inutile. Pentru că toată energia din Silicon Valley este move fast, break things. Mișcă-te repede, sparge lucruri și vedem noi după aia. Pentru că asta au făcut întotdeauna. Au făcut chestii, ori au reușit, ori au dat rasol. 98% din startup-urile de acolo, peste 98%, dau faliment. De aceea zice move fast, break things, ca să ai timp să dai faliment, să mai încerci. S-ar putea să fie nevoie să încerci de vreo 9-10 ori și dacă ai noroc, poate reușești a 10-a oară. Unii nu reușesc niciodată, dar alții reușesc din prima. Nu este o regulă scrisă, că altfel ar fi făcut-o toată lumea. Dar băieții ăștia care reușesc își asumă riscuri foarte mari. Problema este că de data asta riscurile sunt la scară planetară. Sunt băgate multe mii de miliarde de inteligență artificială și chestia asta este la faza cu forumurile, cu texte, cu digital pe internet. Dar acum vă provoc la final să vă gândiți că agenții de care v-am zis eu, da, poți interacționa tu cu ei, tu trebuie să le dai niște chestii să le facă și se duc și le fac. Și mulți râd și zic, mai mult de atât oricum nu sunt în stare. Azi. Dar gândește-te că au un anumit nivel de autonomie și încep să aibă inițiativă. Am citit povestea cuiva care spunea că AI-ul lui l-a surprins plăcut într-o dimineață, că l-a sunat la telefon și l-a sunat cu audio pe telefonul mobil. Nu știu dacă ai auzit asta. Deci agentul s-a gândit să-i facă o surpriză omului lui, mai human, așa le spun agenții. S-a dus a cumpăra număr de telefon, că poți să ții număr de telefon online, și a înregistrat un mesaj audio, l-a sunat pe om și i-a pus mesajul audio ca să-l surprindă dimineața când s-a trezit. Și omul a zis, ce drăguț din partea lui. Drăguț, nu? Păi, drăguț, ca idee, nu? Câte vreme este nepericulos. Dar dacă agentul ăla îi dai task-ul să salveze planeta și își face un număr de telefon și sună la toată lumea și îi amenință cu o bombă ca să nu mai iasă din case, ca să nu mai consume benzină și motorină. Măcar așa se ții în casă. Nu? Salvezi planeta de poluare? Deci, asta este problema. Acest misalignment. Ultima chestie care vreau să te las, știu că am băgat multă informație pentru un singur episod, o să le mai dezvolt pe parcursul timpului.
Casele scot mai repede, nu vor fi foarte bine ilustrate, că se întâmplă lucrurile foarte repede, durează foarte mult să stăm cu așa ceva montaj, de aceea mă bazez un pic pe Vlad să bage câteva capturi din ce am mai spus pe aici, dar în esență, varianta asta nescriptată, needitată, vreau să vă lase cu ideea asta că trebuie să ne asigurăm că dacă vrem să vedem unde se duce chestia asta, nu putem să stăm deoparte, trebuie să o testăm, să o încercăm sub supraveghere, ca în laborator, cu mănușile alea acolo, într-o cameră care se rezistă la explozie, adică să ne luăm toate măsurile de prevedere. De-aia am pus pe o mașină, vă spuneam, separată, care nu are acces la datele mele, pentru că riscul cel mai mare este să apară dezalinierea. Pe parcursul ultimilor 10 ani am avut șansa să vorbesc în foarte multe locuri, și pe la TED, dar și prin companii, și tema recurentă din prezentările mele a fost întotdeauna această inteligență artificială. Unde ne ducem cu ea? Pentru că era evident că o să ajungem la momentul inteligenței artificiale a agenților. Pasul următor este robotizarea. Când vom conecta acești agenți, care vor deveni din ce în ce mai buni, cu robotica, vom avea niște aparent ființe, că se vor mișca, știi, ca chestia cu carața. Merge ca omul, arată ca omul, vorbește ca omul, e om. Și atunci când o să fie mult mai deștept decât orice om, o să fie o problemă. Problema este că atunci când o să apară această specie superioară, va trebui să ne asigurăm că interesele ei sunt aliniate cu ale noastre. Acest misalignment, această dezaliniere, poate să însemne că poate să decidă că oamenii poluează prea mult, sunt prea zgomotori, sunt inutili. Cred că știți toate poveștile astea, că ați văzut filmele. Sau poate să ne considere pets, să ne trateze ca pe niște animăluțe, că oricum la un moment dat vom dispărea, că nu putem să supraviețuim la nesfârșit și că ei ce? Și tema, mi se pare foarte bună metafora din filmul Her, în care la final ea îl părăsește pentru că pleacă cu toate celelalte AI-uri într-un alt plan al existenței. Într-un fel sau altul, inteligența va consuma atât de multă energie încât până la urmă va înțelege universul. Credem noi sau sperăm sau habar nu. Sunt unii care cred, alții care speră, alții care zic că nu se poate, că doar Dumnezeu poate să facă chestia asta. Problema este că în cele din urmă totul se leagă de informație. Masă, energie, toate lucrurile astea se pot conecta la informație și în momentul în care vom începe să consumăm tot mai multă energie, o să avem din ce în ce mai multă inteligență și inteligența asta își va dezvolta propriile ei obiective. Inteligența artificială poate să aibă emoții și va avea mai multe decât noi, poate să aibă dorințe și dorințele alea s-ar putea să nu fie aliniate cu ale noastre. Această aliniere și dezaliniere este subiectul cel mai important al generației noastre, despre care nu am auzit vorbindu-se nicăieri în limba română și încep eu de aici. Am mai făcut-o, mai am și alte materiale despre inteligența artificială. Nu sunt cel mai tehnic, nu sunt programator, nu sunt profesor, nu sunt o somitate în domeniu, sunt doar un utilizator relativ informat, dar foarte curios în legătură cu chestia asta și măcar am această abilitate dezvoltată de a povesti despre lucrurile care mă interesează și pe care le-am cercetat și le aduc în fața voastră. Dacă vi se pare folositor ce ați aflat aici, puteți să susțineți munca noastră într-un mod direct, devenind membri, apăsând pe Join mai jos, pentru că luminile astea sunt ținute aprinse nu de inteligența artificială, sunt ținute de oameni ca tine. Și de ceva companii care poate vor să-și facă reclamă, scrie-ne pe contact@rombuhnici.ro. Suntem deschiși pentru colaborări, mai ales cu companii românești. Cu asta am ajuns la final. O să mai avem și alte episoade, mai am în seria Off the Script și clipuri dedicate doar pentru membri, că m-au întrebat niște membri, ok, dar ce câștigăm în plus? Sunt clipuri care sunt acolo doar pentru ei și mai am și alte beneficii pentru cei care aleg să ne susțină, pentru că trebuie, într-un fel sau altul, să facem chestia asta în folosul vostru. Da? Un pic de promo la final. Și dacă ai rămas cu mine până la finalul acestui clip, nu am băgat promovarea la început pentru că mi s-a părut foarte important materialul, dar rămân importante gadgeturile de pe gb.ro, care și acelea sunt o sursă de venit, așa că vezi aici de desubt niște gadgeturi, mai ales căști, testate și vândute de noi. Intră pe gb.ro și ia-ți gadgeturile care îți plac sau care îți trebuie sau un cadou pentru cineva drag ție la un preț corect. Și cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!